Ați văzut vreodată un lac cu o culoare mai frumoasă? Îmi credeam că după Pamir nu o să ne mai surprindă nimic. Iată-ne ajunși în munții Fan. Totuși ele simt nevoia să se acopere sau să se întoarcă cu spatele și lucrul acesta l-am văzut și la fetițe. Nu numai drumul e spectaculos până aici, drumul în sine, sculptat în munte. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru T1, pe nume Hans, am plecat către est pe drumul mătăsii. Apasă butonul abonare și vino cu noi în această călătorie epică. Ați văzut vreodată un lac cu o culoare mai frumoasă? Acesta este lacul Iskinderkul. Absolut minunat. Culoarea aceasta turcoaz superbă. Și acolo în spate muntele înzăpezit. Aceștia sunt munții Fan. Foarte frumoși. Aici suntem la 2500 de metri altitudine. Incredibil, nu? Cât de frumos Tajikistanul. Aparent sunt și urși aici. Sper să nu avem norocul să ne întâlnim cu un urs. Am plătit și intrarea aici, la parcul acesta național. 2,5 euro de persoană pe noapte. Noi aici. La capătul unui drum destul de greu. Sunt câțiva kilometri așa împrejurul lacului ca să ajungem până aici. Drumul îngust, iar aici coborârea a fost destul de grea. Coborârea a fost cum a fost, să vedem cum o să fie urcarea. Credeam că după Pamir nu o să ne mai surprindă nimic. Iată-ne ajunși în munții Fan, foarte aproape de granița cu Uzbekistanul, la doar 20-30 de kilometri. Am intrat pe o vale unde sunt 7 lacuri. Nu numai drumul e spectaculos până aici, drumul în sine, sculptat în munte, lacurile care sunt foarte frumoase, puse în șir, 7 unul după altul, dar și satele sunt foarte deosebite de satele de pe Pamir, bineînțeles. Tot sate sărăcăcioase, pentru că nimic în afară de Dushanbe în Tajikistan nu are nicio urmă de modernitate sau de lux. Oamenii sunt diferiți, simțim că religia e mult mai importantă aici. De exemplu, am văzut că femeile se acoperă de câte ori trecem pe lângă ele, deși nu poartă burca, pentru că e interzis în Tajikistan. Președintele interzice lucrul acesta pentru ca islamul să nu ajungă radicalizat aici, dar totuși ele simt nevoia să se acopere sau să se întoarcă cu spatele și lucrul acesta l-am văzut și la fetițe. Satele sunt vii, pline de copii, așa cum ne-am obișnuit, există școli și în fiecare sat, oricât de mic, și chiar licee în satele mai mari. Și s-a întâmplat să fim acolo la ora când ies copiii de la școală și efectiv ulițele se umplu de băieței și fetițe îmbrăcați în uniforme.
dar e multă sărăcie. Acum suntem la al 6-lea lac, după un drum spectacol pe care nu am fost sigur că putem să îl facem până la capăt, pentru că e foarte îngust. Și ne-am oprit pe această pajiște, cumva în mijlocul satului. Avem sat și în stânga și în dreapta. O să luăm prânzul aici și apoi mergem să facem o drumeție până la ultimul lac, până la al 7-lea, pentru că cu mașina noastră, cu Hans, nu putem ajunge până acolo, e prea mult pentru Hans. Am înțeles că e strâmt și e cu multe pietre. Salam aleikum! Ca și pe Pamir, pentru că spațiul este atât de mic și au doar niște mici parcele de pământ pe care le pot folosi pentru agricultură, orice metru este exploatat. E timpul culesului grâului, deși suntem în septembrie, e clar că aici la altitudine grâul se face mai târziu și ce am văzut noi, vin cu mașina până acolo, până unde pot să vină cu mașina, apoi folosesc măgarul ca să transporte grâul sau cartofii dacă îi iau cumva pe vârf de munte. Deci cu măgarul transportă pe terenul unde nu are acces mașina și apoi se întorc la mașină cu sacii încărcați. În general cresc cartofi și napi și am văzut că până și lujerele de la cartofi sunt culeși. Nu știu la ce ar putea să-i folosească, dar evident aici nimic nu se aruncă. Totul se folosește. Și în partea aceasta de Tajikistan au măgari, poate, adică cai nu am văzut, dar măgari sunt foarte mulți și destul de exploatați, săracii. Chiar măgarul e cel mai folositor aici și nu o mașină, din cauza terenului. La un moment dat am văzut cum se separă boabele de grâu de paie. Un copil mâna 4 măgari legați în paralel. Îi învârtea în cerc peste o grămadă de grâu secerat. Cred că se făcea în România acum 70 de ani. Ei încă mai fac lucrul acesta. Din ce crezi că sunt făcute casele astea? Au un stil foarte ciudat în care zidesc aceste case. N-am mai văzut în altă parte.
Foarte frumoasă drumeția noastră. Ne-am dat seama că nu mai suntem nici în formă. Umplut de praf. Frumos drumul prin sat și apoi la lac. Și cineva care a fost aici ne-a spus că nu se poate ajunge cu mașina până acolo, dar cu siguranță am fi ajuns. Mi-aș plăcut să campez acolo, era frumos, dar a fost ok și așa. În mijlocul satului am văzut câteva femei care strângeau nisip sau pietriș, n-am înțeles foarte bine ce era, îl puneau pe măgari și apoi mai aveau și câțiva copii după ele și bineînțeles băiețelul mai mare ajută. Am întâlnit o fetiță care ne-a cerut de mâncare, de fapt arăta cu degetul la sac și noi am avut numai vreo 4 mere să-i dăm, mi le-am dat pe acelea și apoi am mai cerut ceva, ciocolată n-am avut și apoi mi-a cerut mie brățara de argint și da, e greu când vezi atâta sărăcie, n-am putut să-i dăm decât merele acelea. Al 7-lea lac e cel mai frumos și cel mai sus, la 2000, aproape 500 de metri altitudine. Sunt doar 2 case acolo. Un bătrân își strângea paiele de pe câmp împreună cu soția lui probabil. A venit, am dat mâna și ne-a lăsat să-i mângâiem măgărușul. Foarte frumos locul pentru că era deschis și lacul în sine e frumos. Cel mai frumos dintre toate. Aceasta este ultima noastră experiență în Tajikistan. Chiar dacă partea de vest a țării e foarte diferită etnic față de partea de est, față de Pamir, adică, e la fel de frumoasă și, bineînțeles, muntoasă. Din dronă îți dai seama mai bine de dramatismul acestui peisaj. Lacuri imense care se succed, drumul săpat în munte, atât de îngust încât câteodată te simți înghesuit, iar stâncile de deasupra capului parcă te apasă. Noi părem mici și nesemnificativi în acest cadru atât de impresionant. Cei mai mulți dintre voi, cei care ne însoțiți în această călătorie, ați avut comentarii foarte pozitive cu privire la această destinație, Tajikistan. Nu e o țară care face parte din circuitele clasice de turism, pentru că aici nu găsești hoteluri decât în capitală, pentru că transportul public e foarte puțin dezvoltat, pentru că drumurile sunt proaste și multe alte motive. Să călătorești aici este cu totul altă experiență decât să călătorești în Europa, cea super dezvoltată.
însă găsim că această parte de lume e încă foarte autentică și pentru noi. Călătoria în Tajikistan e plină de semnificație. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare